Bună ziua, sunt Simona Măglaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și astăzi pe canalul Familia Postpartum discutăm despre ce ne facem acasă cu un bebeluș alăptat și cum știm dacă acesta se satură la sân. Cele mai multe dintre noi, mamele, avem niște așteptări foarte bine definite în ceea ce privește nașterea, crezând că este finalul călătoriei, pe când de fapt nașterea este doar începutul unei noi aventuri. Legat de alăptare și de creșterea copilului, normele culturale diferă global. Spre exemplu, în Statele Unite ale Americii, unde mamele nu beneficiază de concediu de maternitate plătit, una din 4 mame revine la lucru în primele 2 săptămâni de viață ale bebelușului, iar norma culturală este ca bebelușul să fie hrănit cu biberonul de către îngrijitori, cu lapte matern muls sau cu lapte praf, iar majoritatea părinților se așteaptă ca bebelușii să fie complet înțărcați până la 1 an. În triburile africane, unde copiii sunt purtați legați de mame, hrănirea la sân este norma, iar membrii tribului se așteaptă ca bebelușii să fie alăptați mult și des în primii 3-4 ani de viață. Mamiferele sunt clasificate în 4 categorii, în funcție de maturitatea fătului la naștere și de compoziția laptelui matern. Bebelușul face parte din categoria cea mai vulnerabilă, cea de tip carry, fiind 100% dependent de contactul cu părintele, iar din punctul de vedere al conținutului de proteine și de grăsimi, laptele uman este considerat unul dintre cele mai slabe. Acest lucru explicând de ce bebelușii vor să fie ținuți mereu în brațe și vor să fie alăptați cât mai frecvent, în ritmul propriu și nu după un program rigid. Semnele că bebelușul dorește să fie alăptat sunt fie timpurii, fie tardive. Primele ar fi să remarcați mișcări ale ochiului cât timp ochiul este încă închis. Deci mișcări pe sub pleoape. Își mișcă gurița în somn, își mișcă mâinile ducându-le către guriță, apoi apar cele mai evidente când își întoarce capul, căutând sânul, scâncește. Dacă este pus la sân la aceste semne timpurii, cel mai probabil va accepta bucuros sânul. Pe măsură ce foamea se instalează, bebelușul respiră mai greu, se va agita, va începe să plângă, se va înroși. Odată ce ajunge în această stare, cel mai probabil va trebui calmat înainte de a fi pus la sân. Va accepta mai greu sânul. Plânsul este așadar un semn tardiv că bebelușul vrea să fie hrănit și nu este recomandat să așteptați ca bebelușul să înceapă să plângă înainte să-l alăptați. Ideal ar fi să învățați să recunoaște semnele timpurii de foame. Cum știm că bebelușul se hrănește eficient sau la ce să fim atenți acasă? În primul rând ne asigurăm că atașarea este cât mai corectă. Atașarea corectă poate fi condusă de bebeluși. Studiile confirmă faptul că în primele 4-6 săptămâni de viață, bebelușii au tendința să se atașeze mai corect în pozițiile în care gravitația favorizează atașarea. Această poziție presupune să ne ghidăm pe reflexele născute ale bebelușului și pe ajutorul gravitației, cu intervenții minime din exterior. Asta înseamnă să ascultăm de bebeluș. Astfel, dacă un bebeluș sănătos la termen, ce manifestă primele semne de foame, își întoarce capul, își linge buzele, duce mâna la guriță, dacă este plasat pe pieptul mamei, astfel încât bărbia să fie sprijinită pe sân, se va atașa singur la sân, dacă filtrul buzei superioare atinge mamelonul, și se va atașa singur, corect, ghidat de instinctele sale născute de mamifer. Vă prezint pe Emily, care se va atașa la sân într-o poziție ventrală, burtică pe burtică, cu bărbia sprijinită pe sân și preferabil buza superioară să atingă mamelonul. Dacă atașarea este condusă de mamă, pentru a fi cât mai corectă, când copilul este pus la sân, mamelonul trebuie să fie îndreptat către nasul bebelușului,
Se șterge gurița bebelușului cu mamelonul dintr-o parte în alta, preferabil buza superioară. Iar când acesta deschide gurița larg, se aduce cu o mișcare bruscă bebelușul către sân, niciodată sânul către bebeluș, asigurându-ne că atunci când se atașează, cuprinde în guriță o mare parte din areolă și că mamelonul este îndreptat către cerul gurii. Așadar, când copilul s-a atașat corect, va acoperi o mai mare parte din areolă cu buza inferioară decât cu cea superioară. Bărbia obligatoriu va fi poziționată pe sân, bărbia va fi în sân, iar buzele vor fi răsfrânte. Cea superioară va fi răsfrântă către nas, iar cea inferioară către bărbie, iar gurița bebelușului va arăta ca buzițele unui peștișor. Aici am vrut să vă arăt doar orientarea mamelonului față de bărbia și față de gurița bebelușului. Dar, de fapt, burtica bebelușului în atașarea condusă de mamă trebuie să fie lipită de burtica mamei, să nu existe goluri între mamă și bebeluș. Întotdeauna, nasul și umbilicul bebelușului vor fi pe aceeași linie, sau urechea, umărul și șoldul bebelușului să fie pe aceeași linie, astfel încât bebelușul să nu fie cu gâtul răsucit. Gâtul răsucit i-ar putea provoca bebelușului un disconfort și astfel va refuza să sugă. Așa deci, primul lucru pe care îl urmărim acasă atunci când avem un bebeluș alăptat este să ne asigurăm că atașarea este cât mai corectă. Mai apoi trebuie să ne asigurăm că suctul este activ. Bebelușul nu doarme la sân. Nu stă doar cu sânul în gură. Un bebeluș care stă doar cu sânul în gură nu este neapărat să se hrănească eficient. Așadar, suctul să fie audibil, cu înghițituri active, preponderent active. Ce putem face dacă bebelușul nu suge preponderent activ? Putem să-i aplicăm compresii. Susținem sânul sub formă de litera C, cu 4 degete de desubt și unul deasupra, cât mai departe de areolă. Preferabil, degetul mic poate atinge chiar coasta, peretele toracic. Iar atunci când bebelușul s-a atașat corect, dacă nu înghite, aplicăm compresii. Pur și simplu comprimăm sânul. Bebelușii răspund la flux. Dacă fluxul este scăzut, vor avea tendința să nu înghită. Dacă fluxul este crescut, le vine laptele mură în gură, cum s-ar zice, aceștia vor începe să înghită activ. Presiunea trebuie să fie fermă, dar nu dureroasă. Dacă compresia funcționează, bebelușul va începe să înghită din nou activ. Dacă bebelușul suge eficient, nu este nevoie să folosiți compresia. Atunci când se oprește din suct, o aplicați din nou. Când suge activ, vă opriți și tot așa până bebelușul adorme sau până bebelușul lasă sânul și îl mutați la celălalt sân. Deci, așadar, urmărim atașarea corectă, iar suctul să fie activ. Un al treilea lucru pe care îl urmărim acasă cu un bebeluș alăptat sau la un bebeluș alăptat sunt scutecele cu urină. În primele 6 săptămâni de viață, sugarul trebuie să aibă 5-6 scutece ude, echivalentul a 3 linguri pline de apă sau 20-30 de mililitri de urină pe fiecare scutec în decurs de 24 de ore. După 6 săptămâni de viață, scutecele cu urină trebuie să fie tot 5-6 la număr, dar de data aceasta cu câte 6 linguri de apă. Deci după 6 săptămâni de viață, scutecele trebuie să devină din ce în ce mai grele. Urina eliminată trebuie să fie fără miros, neplăcut, incoloră, eventual doar ușor gălbuie. Al patrulea lucru pe care trebuie să-l urmărim acasă cu un bebeluș alăptat este scaunul. Începând din a 5-a zi de viață până la 4-6 săptămâni de viață, bebelușul trebuie să elimine minim 3 scaune, echivalând cât o monedă de 50 de bani sau cât semnul OK, de culoare galbenă, galben muștar, moi ușor lichide.
După 4-6 săptămâni de viață, când dispar ultimele urme de colostru din laptele matern, iar tranzitul se reglează, este perfect normal ca un bebeluș alăptat exclusiv să nu aibă scaun mai multe zile, dacă atunci când acesta are scaun, acesta este tot de consistență moale. Al cincelea lucru pe care trebuie să-l urmărim acasă la un bebeluș alăptat este câștigul în greutate. Acesta, în primele 3 luni de viață, trebuie să ia în greutate un minim de 175 de grame pe săptămână. Acestea ar fi semnele că bebelușul se hrănește eficient, dar care sunt semnele că acesta se hrănește insuficient sau ineficient? Atunci când mama are dureri la nivelul sânilor sau la nivelul mameloanelor, are răni, sânii sunt plini, dureroși, bebelușul e somnolent, doarme la sân, se atașează greu, scapă sânul frecvent, subtul e zgomotos, țocăie, plescăie, suge rar și pentru scurt timp. Este nemulțumit după ce suge, nu udă suficiente scutece sau nu murdărește cu scaun suficiente scutece, pierde mai mult de 10% din greutatea la naștere, nu își recuperează greutatea de la naștere până la 14 zile de viață sau crește lent în greutate, mai puțin de 175 de grame pe săptămână. Așa cum probabil ați remarcat, plânsul nu se încadrează niciunde, deoarece plânsul nu este un indicator că bebelușul nu primește lapte suficient. Plânsul este adesea asociat cu foamea, iar alăptarea este soluția rapidă a liniștirii bebelușului în mai multe situații. Dar nu este un indicator că acesta nu primește suficient lapte. Dar ce ne facem cu un bebeluș care plânge? Dacă bebelușul îndeplinește toate condițiile descrise la semnele hrănirii eficiente, puteți să-i oferiți sânul din nou. Sau dacă acesta îl refuză, puteți să încercați alte metode de liniștire. Prima dintre ele și probabil cea mai subestimată este contactul piele pe piele, care s-a dovedit științific că reduce nivelul de stres atât la bebeluș cât și la părinte. Mulți părinți evită contactul piele pe piele de teamă că bebelușul ar putea răci, ceea ce e puțin probabil, deoarece bebelușul preia din căldura emanată de corpul persoanei cu care este în contact. Dar ca să evitați orice formă de temere, puteți alege un body care are capse dispuse pe partea din față și să desfaceți doar capsele de pe piept și să-l puneți pe piept sau pe abdomen, iar mânuțele și spatele să rămână acoperite. Apoi puteți oferi sânul din nou. Tot ca metodă de liniștire, puteți să legănați ușor sau să plimbați pe bebeluș, iar în acest sens foarte de ajutor vă poate fi un sistem de purtare ergonomic. Mai multe detalii despre cum folosim sistemele de purtare ergonomice și cum le alegem, puteți afla contactând un consultant în baby wearing sau aderând la un grup local de baby wearing. Încercați să reduceți factorii care pot suprastimula bebelușul, cum ar fi zgomotele puternice, lumina puternică, plasarea bebelușului de la o persoană la alta în familie extinsă. Toate acestea trebuie evitate în cazul unui bebeluș care plânge. Rămâneți calmi, deoarece bebelușii sunt foarte receptivi în ceea ce privește nivelul de stres al părinților, iar rămânând calmi, îi transmiteți și lui această stare de calm. Așadar, dacă bebelușul dumneavoastră îndeplinește cele 5 condiții descrise mai devreme, se atașează corect la sân, subtul e activ, îl auzim cum înghite, are 5-6 scutece cu urină pe zi, echivalentul a 3 linguri de urină fiecare scutec, are minim 3 scaune pe zi cât o monedă de 50 de bani și crește în greutate, cel mai probabil bebelușul dumneavoastră are cu totul alt motiv pentru care plânge, nu necesită completare sau suplimentare cu lapte praf. Acesta a fost videoul de săptămâna aceasta de la Familia Postpartum. Vă invităm, dacă v-a plăcut conținutul acestui video, să ne ajutați cu un like, share sau cu un abonează-te. Vă mulțumim pentru vizionare!